Astăzi vă luăm cu noi în una dintre cele mai spectaculoase și fascinante comori ale Parisului. Ne plimbăm printre capodopere, descoperim istorie la fiecare pas și ne lăsăm cuceriți de frumusețea acestui loc iconic. Așa că luați-vă o cafea, faceți-vă comozi și haideți cu noi într-o călătorie de povestere prin artă, cultură și eleganță pariziană prin Muzeul Louvre. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibii în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Oficial am pășit în Muzeul Louvre și sunt atât de entuziasmată încât nu vă puteți închipui și abia așteptăm să vedem ce urmează. Noi am achiziționat biletele online și am plătit 22 de euro de persoană, iar timpul de așteptare la coadă la intrare este de maxim 20 de minute. A fost relativ ok, aș putea să zic. Am început turul în acest minunat muzeu. Originele Louvre-ului datează din 1200, însă oficial a devenit un muzeu în timpul Revoluției franceze prin anul 1793 și are 5 nivele. Primul nivel, sau nivelul minus 2, cum spun ei, este cel pe care l-am văzut și anume stația de metrou Palais Royal, Musée de Louvre. Cred că vă amintiți din vlogul anterior. Dacă nu, o să vă lăsăm un link în descriere. La nivelul minus 1 găsim acest studio. Îl numesc așa pentru că este o zonă de relaxare, însă în același timp te poți bucura de o colecție impresionantă de sculpturi franceze din secolul 17 și 18, multe dintre ele provenind din grădinile palatelor regale, precum Versailles sau Marly-le-Roi. Am ajuns la nivelul 1, în aripa Richelieu, și am început vizita lui în apartamentele lui Napoleon al III-lea. Toate aceste saloane sunt decorate cu un mobilier original, fastoase, cu detalii care reflectă eleganța și opulența în același timp. Superbe! Oglinzi imense, candelabre de cristal, mobilier cu detalii aurite peste tot și cu aceste tapiserii și draperii luxoase, care sunt toate în același ton. Toate cumva duc cu gândul că ești într-un palat și nu într-un muzeu. Camerele sunt pline de picturi care nu doar că arată incredibil, dar și spun povești. Mituri, personaje istorice, scene de la curtea imperială, portrete ale membrilor familiei imperiale și scene istorice, aceste lucrări de artă nu doar că înfrumusețează spațiul, ci și spun povești despre putere, eleganță și rafinamentul din acea perioadă. Iar aceste manechine cu aceste creații extravagante și deosebite, cred că sunt o formă de a înțelege cum moda a influențat cultura și societatea de-a lungul timpului, încă din acele timpuri.
Apartamentele lui Napoleon al III-lea sunt absolut de senzație. Totul aici strălucește, literalmente. Candelabre imense de cristal, pereți decorați cu mătase, oglinzi uriașe, mobilier tapizat fin, un parchet lucios și tavanuri pictate cu atenție la detalii incredibilă. Este genul de loc unde te uiți în jur și nu știi ce să admiri mai întâi. Ne-a lăsat cu gura căscată acest tavan. Efectiv, nu-ți vine să-ți mai iei ochii de la el. Atât de bogat, decorat, pictat cu scene mitologice și înconjurat de ornamente aurite. Pare că e desprins, nu știu, dintr-un vis. Culorile sunt intense, dar elegante. Iar în fiecare colțișor găsim îngeri, zei, nori, personaje alegorice. E ca un cer teatral care plutește deasupra capului tău. Totul este încadrat în stucaturi aurii care lucesc în lumina candelabrelor de cristal. Efectiv, un spectacol pentru ochi. Și sincer, dacă nu ți-ai întins gândul ca să te uiți în sus preț de câteva minute bune, nici nu poți spune că ai fost la Louvre. Aceste apartamente au fost amenajate în stilul Second Empire, în a doua jumătate a secolului al XIX-lea, când Napoleon al III-lea era la putere și reflectă perfect luxul și opulența acelei epoci. Fiecare încăpere are o atmosferă diferită aici. Vreau să spun că ne simțim super norocoși că am putut vizita acest muzeu, pentru că nu e doar un detaliu decorativ, e o experiență în sine, genul acela de frumusețe care îți dă un wow sincer și te face să spui, da, Parisul chiar știe să impresioneze. Sala de mese imperială este absolut superbă. Nu cred că am văzut atâta decoruri luxoase la un loc vreodată. Aici, cu siguranță, se țineau banchete, mese oficiale și vă rog frumos să admirați decorul. De la mobilierul acesta grandios, arginteria fină, picturile, candelabrele, tapiseriile, toate subliniază rafinamentul, statutul înalt, stilul de viață, dar în același timp și rolul important și cultura acelor vremuri. Deosebit de frumoase, deci nu sunt cuvinte să le poți descrie. Dormitorul lui Napoleon și soția sa, Josefina, este frumos decorat cu albastru, iar mobilierul este din lemn și decorat cu detalii aurii care transmit atât noblețea, opulența și bunul gust la un loc. O să vedeți imediat un pătuț regal extraordinar de frumos, destinat ducelui de Bordeaux, care m-a impresionat profund. Nu doar prin eleganța lui delicată, cu ornamente fine, aurite și broderii care par scoase dintr-un vas, ci mai ales prin simbolistica pe care o poartă, deoarece în spatele acestui mobilier, aparent fragil, stă o poveste puternică despre speranță, moștenire și efemeritatea puterii și îmi dau seama cât de fragil pare viitorul și cât de multă speranță poate fi pusă într-un singur suflet mic. Totodată, ceasurile de epocă, portretele de familie, vazele din porțelan,
tapiseriile, mobilierul, toate au aceste culori care predomină, precum albastru royal, alb, auriu și accente de roz sau verde smarald. O paletă sofisticată, să spunem, specifice acelei epoci imperiale. Eu sunt un fan al acestui tip de mobilier. Lemnul sculptat manual, cu aceste tonuri de auriu, cu spătarul înalt, iar cotierele curbate, și avem această tapiserie brodată care este absolut deosebită, cu modele florare, și îmi place foarte mult atenția la detalii, dar și faptul că s-au păstrat și probabil că unele au fost și recondiționate, dar sunt impecabile. Mă transpun foarte ușor în acea perioadă, stând aici probabil la povești, în sunetul discret al unei orchestre de cameră sau, de ce nu, privind spre grădinile de afară. Mobilierul din dormitorul Juliette Recamier, creat în jurul anului 1799 de către frații Jacob, reflectă stilul Empire și gustul rafinat al celebrei gazde de salon. Până în momentul de față putem să vă spunem sincer că suntem profund impresionați de vizita la Louvre. E genul de loc care te copleșește, dar într-un mod frumos, emoționant. Fiecare sală, fiecare detaliu pare să respire istorie, artă și o eleganță aparte care pur și simplu îți taie respirația. Nu simțim că vizităm doar un muzeu, ci mai degrabă că am pornit într-o călătorie prin secole de cultură, rafinament și povești care au modelat lumea în care trăim astăzi.
Ador faptul că în aceste încăperi somptoase, unde istoria și eleganța imperială încă plutesc în aer, întâlnim aceste piese cu tur de care v-am mai spus, dar este pur și simplu o combinație absolut magică. E ca și cum două lumi se întâlnesc și dansează împreună. Pe de-o parte, avem grandoarea secolului al XIX-lea, cu tapiserii bocate, mobilier aurit și candelabre de vis, iar pe de altă parte avem aceste creații moderne ale caselor de modă care scriu istorie în prezent. E ca și un dialog între artă, lux și rafinament, trecut și prezent într-un singur spațiu. Și ce îmi place cel mai mult este că totul are sens. Rochiile cu tur nu par deloc în plus, ba din contră, se potrivesc perfect cu decorul, ca niște regine moderne într-un palat care le așteaptă, aș putea să zic. Sincer, mi-ar plăcea să am ocazia să port o astfel de ținută într-un loc ca acesta. La fiecare pas avem acel sentiment de wow pe care l-am mai spus și îl repet, dar asta este. Și de fiecare dată îmi vine să zic cât de frumos poate fi totul când istoria și creativitatea se împletesc. Și exact cum am zis, ajung să mă repet, dar pur și simplu este magic. Galeria Apollon este una dintre cele mai remarcabile încăperi din Muzeul Louvre și se înțelege de ce, nu? Galeria are o lungime de aproximativ 33 de metri, cu un tavan remarcabil, decorat cu frește ce înfățișează scene din mitologia greacă. Iar plafonul este pictat de artistul Charles Lebrun, care este considerat un exemplu al stilului baroc. Pe pereți sunt expuse lucrări de artă și în vitrine avem obiecte de valoare excepțională, inclusiv coroana regilor Franței, dar și capodopere de artă italiană și franceză din perioada Renașterii și Barocului. Nu ai cum să nu rămâi impresionat de aceste obiecte. Această galerie este dedicată colecțiilor de artă europeană, în special din perioada Renașterii și Barocului, și ne apropiem de vestita pictură Mona Lisa. Aici poți admira liniștit aceste opere de artă, o oră întregi, să te lași pierdut de detaliile tablourilor. Sunt curioasă câți dintre voi care ați vizitat acest muzeu v-ați lăsat purtat în lumea acestor opere de artă. Lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne părerea voastră despre acest muzeu.
Ei bine, am ajuns la Mona Lisa. După cum se observă, este foarte, foarte multă lume. Ce putem spune? Mona Lisa este cunoscută și sub numele de La Joconde, în limba franceză, pictată de Leonardo da Vinci în perioada 1503-1506 și se presupune că nu a fost complet finalizată datorită stilului de lucru al lui Leonardo, și anume, fața și mâinile Mona Lisei sunt neclare și nu foarte evidente. Avem un fundal difuz, zâmbetul enigmatic nu este perfect definit. Cert este că am găsit și alte opere de artă a lui Leonardo deosebit de frumoase și, din păcate, lumea nu se îngrămădea să le admire la fel ca pe Mona Lisa. În schimb, noi ne-am bucurat de ele din plin. Tot la etajul 1, în aripa de non, la același etaj, unde se află și celebra Mona Lisa, pătrundem într-o sală care te lasă pur și simplu fără cuvinte. Este dedicată picturilor istorice și din momentul în care am pășit, am simțit că energia locului se schimbă. De la privirile calme și enigmatice ale portretelor, aici totul pulsează de forță, dramatism și poveste. Tablourile sunt uriașe, impresionante, nu doar prin dimensiuni, ci mai ales prin intensitatea pe care o transmit. Soldați în armuri, cai în galop, steaguri care parcă flutură în pictură, ca și cum ar fi reale. Toată sala e un spectacol vizual. Ne-am oprit de mai multe ori în fața unora dintre ele, pur și simplu copleșiți de emoția capturată în culoare. Îți dai seama cât de bine reușeau pictorii să redea nu doar acțiunea, ci și trăirea, frica de pe chipul unui tânăr soldat, mândria unui conducător, durerea pierderii sau gloria momentului. Incredibil! Fiecare colț din această aripă are o poveste. Tablourile au rame grele, aurii, și multe dintre ele înfățișează fie scene mitologice, fie religioase sau biblice, fiecare în stilul specific epocii, dar toate au o încărcătură emoționantă profundă. După acest carusel vizual intens, ajungem într-o zonă mai liniștită, unde suntem înconjurați de icoane. Atmosfera se domolește aici, culorile devin mai calde, aurii, și fețele sfinților pictați au o blândețe aparte. E fascinant cum muzeul te plimbă prin atâtea stări, de la zgomotul bătăliilor la liniștea credinței. E o experiență care te atinge în multe feluri și care ne face să simțim și mai puternic că suntem într-unul dintre cele mai speciale locuri din lume. Un moment care ne-a tăiat respirația a fost când am ajuns în fața lucrării Încoronarea lui Napoleon de Jacques lui David. Este imensă, are peste 6 metri înălțime și aproape 10 metri lățime, dar dincolo de dimensiuni, ceea ce impresionează e vibrația ei. E ca și cum ai fi acolo, în sala acelei ceremonii, luminile, privirile celor din jur, gestul solemn al lui Napoleon, totul e pictat cu un realism care te face să uiți că privești o pânză, nu o scenă reală. La etajul 2 am găsit galerii de artă decorativă și pictură europeană, în special din secolele 18 și 19. Aceste galerii sunt cumva mai liniștite decât zonele celebre ale Louvre-ului, dar tocmai de aceea oferă o experiență mai intimă, mai contemplativă.
Chiar e locul unde te poți pierde în detalii și imagina cum ar fi fost să trăiești în acea epocă a eleganței absolute. La coborâre am descoperit și nivelul 0, cu antichități egiptene, unde ne-a invitat într-o călătorie spre misterele Nilului, a faraonilor și ai zeităților. Sunt expuse sarcofage sculptate, pictate cu simboluri sacre și detalii care povestesc despre viața de dincolo, așa cum o vedeau egiptenii. Statui impresionante ale zeilor egipteni, cum ar fi Anubis sau Osiris, busturi de faraoni, bijuterii, papirusuri și obiecte de zi cu zi. Vorbim aici de o întreagă civilizație care ne-a lăsat o moștenire atât de profundă și aș putea să zic că e un reminder perfect că istoria nu este plictisitoare, ci vie, intensă și plină de magie. Pe măsură ce ne îndreptăm spre ieșire, descoperim tot felul de încăperi pe care le-am omis, dar sincer e foarte ușor să te pierzi printre aceste galerii pentru că fiecare colț are ceva special. Așa că încercați să vă bucurați din plin de acest muzeu în momentul în care îl vizitați și să explorați fiecare încăpere dacă puteți. Oricum, vă ia câteva ore pline, așa că dacă vă doriți să vizitați în viitor apropiat Muzeul Louvre, eu zic să vă dedicați măcar o jumătate de zi acestui muzeu. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și să apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați când urcăm un nou video. Așa că, până data viitoare, v-am pupat, dragilor, și nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase.